Hei, salut! Astăzi vreau să jucăm Crossy Road. Let's play Crossy Road. Disney. Am auzit că e tare. Și e tare, m-am mai jucat. Așa că hai să facem. Hai deodată. Mai încet, muzica mai încet, așa. Dăm la numere alea. Tipul ăsta merge cu spatele. Oh my gosh. Hai. Un bănuț. M-am sacrificat pentru el. Cadou gratis. Și câștig. Haide. Pe bune! 100.000 îl câștig pe tipul ăsta. Știi ce m-a supărat? N-am chef să mă joc cu el. Asta. Hai deodată. Ăsta e un elefant. Sau o elefantă, elefanțică. Ei, am încercat. Să lasă în urmă un fel de lumină galbenă. Oh my god! O să doletă până ne plictisim. Hai deodată. Super! Haide. Și e dublură. Da. Another. Ups, nu. Da, nu. Următoarea. Hai să mai dăm o dată. Haide. Pe bune și pe asta o am. Dau toți banii la ruletă în seara asta. My name is no Simon. Haide. Și tot din Mickey Mouse și tot dublură. Numai dubluri până acum. Vreau și eu ceva nou. În sfârșit. Și e dublură. Și asta e dublură. Urât. M-a lovit mașina. Păi, asta e videoclipul de azi. Ne vedem data viitoare.